Nu păcat de nimic. Să perché? Ești cu puiul. Cu aia e. Aia e care era la gonită aia de sus. Pe aia care a alergat-o pe aia, mă. Check de também. Se încălzește și iese afară. Iată de Da, toate. se duce la ei. Uite cum fuge ea acum, uite cum a luat-o. Au! Unde șeful pe acolo? Da, uite, puiul nici nu se închisește. Păi, dar mai rău atâț ăștia cu petardele, știi, nu? Da, să știi că poate să duce pe partea și să dă la careva. Você cita ajudar-os. Eram sigur că de când am auzit aia sus că o golește în aia.